Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare. Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile de această dată pentru voi. Nu știu de ce, dar am în intuiție cifra 40. Poate sunteți în jurul vârstei de 40 de ani, adică între 40 și 50, sau poate 35, cine știe, ceva pe acolo, în jurul vârstei de 40 de ani. E ceva cu 40, nu știu acum, fiecare dintre voi știți, sau poate vă gândiți la o persoană care are o astfel de vârstă, sau poate că ați cunoscut această persoană acum 40 de zile, da? Poate să fie și o astfel de situație. Dar hai să vedem. Văd că aici sunteți persoane cu autoritate. Poate să fie vorba de, sau cealaltă persoană este o persoană cu autoritate, atât în ceea ce ține de relație, cât probabil poate chiar inclusiv la locul de muncă, de ce nu. În primul rând aici vorbim despre persoane din zodii de foc, dar avem și zodia Taur sau Capricorn și mai avem inclusiv zodii de aer. Văd că am zis într-adevăr despre zodiile de foc, dar văd că predomină foarte mult zodia Berbec. Aici nu știu dacă această etalare se potrivește în totalitate în sensul că este pentru voi sau este pentru cealaltă persoană. De ce spun acest lucru? Pentru că mai degrabă această etalare îmi spune mai mult despre voi decât despre persoana la care v-ați gândit, dar bineînțeles că în funcție de ceea ce voi spune este bine să vă gândiți la acest aspect. Aici văd că e vorba despre o persoană, așa cum am spus, cu autoritate, dar o persoană care își dorește mereu să crească, mereu să cunoască lucruri noi, mereu să cunoască oameni noi și de ce nu, în permanență să își asume foarte multe riscuri, chiar dacă uneori se merită acest lucru sau nu. Pe lângă asta văd că vorbim despre o persoană care este un spirit liber și îi se cere sau vi se cere să fiți propria voastră persoană, să vă cunoașteți mai mult pe voi înșivă, să aveți mai mult încredere în voi înșivă. Așa cum am spus, vorbim pentru că aici predomină zodia Berbec. Vom spune despre zodia Berbec că este o zodie care vrea totul, când vrea el și cum vrea el. Adică nu este genul de persoană care să zică mai aștept sau să mai aibă răbdare. Nu, la Berbec răbdarea nu există. Pe lângă asta, rugăciunea, ca să spun așa, Berbecului către Dumnezeu este următoarea. Doamne, îmi dai acum sau ce faci? Că nu am răbdare să aștept. Da? Ceva de această natură. Această persoană la care voi v-ați gândit poate să fie vorba despre o persoană care este mai mică decât voi sau poate că nu neapărat asta, dar poate să mai fie vorba de faptul că aveți impresia că cineva vă trage în jos. Și această impresie a voastră nu este întâmplătoare pentru că, da, în această perioadă, o anumită persoană apropiată vouă v-a cam tras în jos. Nu neapărat că a venit și v-a cerut ceva și nu v-a mai dat înapoi, ci pur și simplu prin faptul că a luat din energia voastră. Când mă refer la energia voastră, nu mă refer doar la locul de muncă, la comunicare sau ceva de această natură, ci poate că unii dintre voi ați sesizat în ultima perioadă că aveți probleme, poate din punct de vedere financiar,
ceea ce până acum poate nu ați avut, că aveți poate probleme din planul iubirii, ceea ce până acum n-ați avut și așa mai departe. Da? Pentru că această persoană apropiată vouă v-a luat din această energie. Iar această persoană va încerca în continuare să vă ia din această energie și n-ar fi nimic exclus dacă în zilele următoare chiar vine la voi cu o invitație. O invitație poate să fie la cafea, la film, da, oriunde, poate și acasă, poate, da? Deci hai să bem totuși o cafea împreună, dar acasă, da? Sau ce-ar fi să vin la tine în vizită, da? Încercați, cel puțin săptămâna viitoare, să excludeți această persoană în a vă vizita. Spuneți că nu aveți timp, spuneți că, nu știu, ce problemă aveți sau ce program încărcat aveți și că nu aveți timp să vă întâlniți cu această persoană. De ce? Pentru că această persoană simte că pierde din energia voastră și nu este în avantajul său. Și tocmai din acest motiv, săptămâna viitoare vă contactează. Și își face drum și cale la voi și fără invitație, da? Adică se autoinvită singur sau singură. De asta este bine săptămâna viitoare să aveți un pic de atenție, un pic de grijă la persoanele care vă invită. De ce? Pentru că nu sunt persoane care vă invită doar de dragul de a vă invita sau că au o admirație așa mare pentru voi. Nu, ci vă invită pentru a vă lua din energia abundenței a voastră. Pentru că această persoană, din câte văd, nu este genul de persoană care să se descurce în orice situație. Și atunci, această persoană cumva a devenit un vampir energetic și atunci, acolo unde vede că e abundență, acolo se duce. Deci, săptămâna viitoare, un pic de atenție. Aici mai pot spune că pentru voi vi se cere ca săptămâna viitoare să faceți un pas și să acceptați următorul nivel de autoritate personală. Este greu să construiești ceva fără o amprentă clară, așa că uită-te la definiția ta a unui lider puternic și decide dacă trebuie să o modifici. Este foarte important să fiți un pic mai autoritari cu cei din jurul vostru săptămâna viitoare. Amintește-ți cum te simțeai când erai copil față de părinții tăi, directorul școlii, când erai copil, da? Preoți, polițiști și profesori, și observați dacă aceștia și-au folosit cu înțelepciune responsabilitatea și v-au încurajat să o dezvoltați pe a dumneavoastră sau dacă trebuia să vă răzvrătiți pentru a fi în siguranță. Observați relația voastră cu conceptul de autoritate divină și investigați dacă a fost ceva de temut, ignorat sau extins. Ce ați simțit în momentul în care un profesor venea cu autoritate la voi? Ați simțit frică, ați refugiu, suferință și așa mai departe? Sau da, ați simțit acea siguranță și în funcție de asta puteți acționa și voi. Sau nu, depinde de fiecare dintre voi. Aici, indiferent de ce vă propuneți sau v-ați propus să faceți săptămâna viitoare, zilele următoare, este bine să treceți la următorul nivel. De ce? Pentru că se pare că săptămâna viitoare pentru voi este o săptămână prielnică pentru a face următorul pas, indiferent dacă în carieră, iubire și așa mai departe. Pe plan financiar, da? Ok, hai să trecem mai departe, dăm ce altceva vor să ne mai spună cărțile în legătură cu voi. Hai să vedem. Nu știu de ce mi-a venit acum să vă spun, dacă vreți o mărire de salar, aveți curaj și mergeți șefului și o cereți. Nu aveți nimic de pierdut. Dar aveți de câștigat în schimb dacă i-o cereți, că poate vă și da. Bun, hai să vedem.
Un pic de atenție săptămâna viitoare la partea de sănătate și puțină atenție inclusiv la persoanele cu care discutați problemele voastre. De ce? Pentru că acele persoane nu sunt tocmai persoanele în care voi să aveți încredere. Lăsați, așa cum am spus, la partea de a vorbi despre problemele voastre, lăsați să treacă săptămâna și mai apoi le discutați. În ceea ce ține de ceea ce vă doriți voi, în sens de bani în plus la salar, zile libere sau mai știu eu ce la locul de muncă, da, acolo treceți la următorul nivel și cereți-le. Da? Dar este bine ca ceea ce aveți voi în plan să faceți, să nu spuneți altora. E bine să faceți această diferență. De ce spun să nu spuneți la alte persoane ce aveți voi în plan, ce aveți voi în gând? Pentru că persoanele respective vă vor răul. Și în loc să rezolvați problemele pe care le aveți de rezolvat și să obțineți ceea ce vă doriți, acele persoane vă bagă bețe în roate. Din punct de vedere al iubirii, dacă sunteți persoane singure, nu este că nu puteți întâlni o altă persoană, ba da, o puteți întâlni, doar că în acest moment parcă nu sunteți pregătite din punct de vedere emoțional pentru a întâlni o nouă persoană. De întâlniți. Dar așa cum am spus, dacă nu sunteți încă vindecate de această persoană din trecutul vostru care vă ține pe loc, nu puteți găsi persoana potrivită pentru voi. De ce? Pentru că întâlniți această persoană nouă sau poate că ați întâlnit-o deja, dar cumva vă creează o stare de confuzie și parcă nu știți ce să faceți, să mergeți mai departe, să renunțați și așa mai departe. Cărțile vă recomandă de la bun început să mergeți la următorul nivel. Pentru că dacă această persoană din trecut s-a detașat de voi, și voi la rândul vostru puteți să vă detașați de această persoană din trecut. Dar nu aruncați în cârca acestei persoane noi ceea ce a făcut persoana din trecutul vostru și nici nu țineți această persoană nouă pe loc pentru că voi încă vă gândiți la un fost sau la o fostă sau încă mai stați în balanță dacă să se reîntoarcă persoana din trecut sau nu. Hotărâți-vă foarte clar ce vreți să faceți pe mai departe, pentru că săptămâna asta este o săptămână destul de decisivă pentru voi. Dacă voi nu sunteți în stare să luați hotărârea necesară pe cine îți păstrați și pe cine le lăsați deoparte, s-ar putea ca universul să vină și să aleagă în locul vostru, dar nu e că doar alege în locul vostru, ci mai apoi voi să regretați că s-a făcut alegerea respectivă, ca și cum universul este de vină că voi nu știți ce vreți, e ca și cum aveți impresia că Dumnezeu nu ține cu voi. Ba da, Dumnezeu ține cu voi, Dumnezeu îți dă, dar în sân nu-ți bagă. Așa că dacă Dumnezeu ți-a trimis această persoană nouă în viața ta, înseamnă că ți-a trimis-o cu un motiv. Dar dacă tu vrei să te agăți în continuare de acea persoană din trecut, atunci n-are cum să-ți spună Dumnezeu, fă diferit. Și chiar veți avea, spre sfârșitul săptămânii, veți avea parte de o realizare ce trebuie să aibă loc. Exact realizarea despre care vorbeam. Voi aveți semne foarte clare de la ghizii voștri spirituali, de la divinitate, poate că prin semne, poate că prin vise, poate că pur și simplu vedeți la televizor o emisiune asemănătoare cu cazul vostru, dar parcă nu vreți totuși să vedeți realitatea. Parcă totuși vreți cu tot din adinsul să vă agățați de trecut și să vă gândiți la această persoană din trecutul vostru. Dar mare grijă, v-am spus, aveți această săptămână care urmează la dispoziție să vă reglați conturile, cum se spune, să vă gândiți foarte, foarte bine
ce vreți să faceți. Pentru că dacă nu luați voi decizia, o va lua universul în cazul vostru și nu o să fie poate chiar pe placul tuturor. Dar asta e. Hai să vedem ce vor să ne zică și aceste cărți. Cad foarte multe, dar încerc să nu le iau chiar pe toate, pentru că altfel am sta aici mult și bine să le descifrăm pe toate. Dar încerc să... Așa. Bun. În primul rând, știți că puțin mai devreme v-am spus, atenție să nu povestiți la cineva ce aveți în gând să faceți, planurile voastre, pentru că mai apoi vă lucrează pe la spate, exact, ni s-a repetat cartea. Pe lângă asta văd că puteți săptămâna viitoare să depășiți toate obstacolele care vă apar în cale fără niciun fel de problemă. Dar ca să obțineți toate obstacolele fără niciun fel de problemă, vi se cere să nu vă asumați riscuri. Încercați să mergeți cu pași mărunți și la sigur, nu să vă asumați anumite riscuri, pentru că altfel din nou se întoarce totul împotriva voastră. În rest, lucrurile pot merge într-o direcție pozitivă pentru voi. Dar, bineînțeles, cărțile vă sfătuiesc, nu și vă recomandă ce să faceți sau nu vă obligă să faceți anumite lucruri și să luați anumite decizii. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!